picătură de energie cu politicienii aceștia ticăloși care ne-au furat viața zi de zi de 18 ani încoace. Ajunge! A fost destul! Noi avem puterea votului! Fiecare dintre noi are puterea ștampilei în mână, iar acum trebuie să le arătăm cine suntem. Ei râd de noi, spun că ne promit marea cu sarea și apoi își fac fiecare interesul lor. Dar eu spun, dacă până acum ne-ați prostit și amăgit cu minciunile voastre colorate, iar lor le-a mers bine. De ce le-a mers lor bine? Pentru că noi am stat cu minți, iar ei și-au făcut combinațiile lor. Și de ce le-a mers? Pentru că nu a fost nimeni care să ia măsuri. Nu a fost nimeni care să ne apere. Nu a avut cineva de-al nostru puterea politică și nici pe cea financiară și să le spună: bă, ajunge! Mai face și pentru oameni, că ei v-au trimis acolo. De asta vreau să fiu eu acolo, nu pentru alte motive. Aminte că Iancu Gianu, înainte de toate, a fost bogătan, moșier mare și cu toate acestea s-a luptat pentru binele celor mulți. De ce dau unii cu norei, mă întreb? De ce nu vor să accepte realitatea? Astăzi nu trebuie să fii haiduc ca să-ți ajuți semenii. Astăzi e democrație. Astăzi este o lume civilizată. Astăzi cel ce își vrea binele pune ștampila pe cine vrea și gata. De asta sunt aici în fața judecății dumneavoastră. Ei au sponsori și oameni care să le dea un arsenal întreg de luptă cu tine. Dar tu poți avea cea mai puternică armă și anume credința în binele tău. Soarele este pentru noi toți, nu doar pentru cei ce au dat o șpagă ca să fie pe dreapta lor. Ajunge cu hoția din binele, banii și viața noastră. Plătim impozite pentru ca ei să aibă ce împărți? Din păcate da. Dar ajunge. Vrem ca totul ce ni se cuvine. Știți, nu de mult am fost întrebat cum mă voi descurca cu Consiliul ca și independent. Eu am răspuns că simplu. Consiliul este al orașului și nu al partidelor. Dar n-am fost înțeles. Acum însă vreau să fiu clar înțeles de toată lumea. Și mai ales de șefii partidelor. Vreau consilieri care să iubească oamenii și să se dedice binelui lor. Dacă sunt altfel de oameni pe liste acum, pregătiți-vă și așa va fi. Iar dacă cineva nu crede, atunci să mă creadă pe mine. Voi scoate Consiliul în stradă, iar oamenii vor judeca cu siguranță și îi vor amenda pe ticăloși. Eu nu voi mușamaliza greșelile, nu voi tăcea și nu voi cădea la pace cu nimeni. Puterea mea este puterea colectivă a oamenilor. Eu sunt pe acel scaun pentru toți oamenii, nu doar pentru unii mai șmecheri. Înțelegeți-mă, fraților. S-a spus: dăm una peste bot cățeilor ăștia care n-au pic de bun simț decât interes meschin de partid și să le tragem așa cum ne-au păcălit și ei pe noi. Ia să votăm noi cu Bucur, să vedem ce vor raporta la București. Ce o să mai zic atunci? De aceea, eu personal voi vota cu Dionisie Bucur pentru funcția de președinte al Consiliului Județean. Și spun, recomand, chiar fac apel la unitatea tuturor votanților din Mediaș, la înțelepciune. Acum, pentru că am depășit deja timpul pe care mi l-am propus și nu vreau să abuzez de bunăvoința dumneavoastră, permiteți-mi ca în încheiere să vă spun doar un singur lucru. Meritați o viață mai bună! Puteți trăi bine și fericiți aici la noi în municipiu. Putem reclădi această cetate, dar trebuie să ne unim forțele și împreună să luptăm pentru binele nostru. Avem arma votului. Haideți să o folosim inteligent!